domnilor! Bine ați venit la ședința extraordinară a Consiliului Local Reghin, convocată pe dispoziția primarului, numărul 1066, din 10 decembrie 2020. Aș vrea să fac prezența, mai întâi. Bodu Iosef Zoltan, Cătană Filian Doru, Demetre Marian, Părcaș Mihai Dan, Colipcă Caterina Anabela, Chelene Sobol, Mocă Iol Arpad, Moldovan Florin, Marian Ovidiu Mihai, Nagy András, Nagy Ferenc Attila, Nicușanu Ana, Pui Dragoș Cristian, Rustan Dorul, Sabou Marius Sorin, Sabou Raul Ioan, Toncean Sebastian Gabriel, Tudor Verămcă, Jigma Joel. Vă mulțumesc. Astfel sunt prezenți un număr de 19 consilieri, potrivit ordonanței de urgență numărul 57 pe 2019, ședința este legal constituită. Pe ordinea de zi avem un proiect de hotărâre în cadrul comisiilor de specialitate a scris în completare proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului general al unității administrativ teritoriale a municipiului Reghin pe anul 2020. Astfel, conform articolului 135 aliniatul 8 din Codul Administrativ, propun suplimentarea ordinii de zi. În continuare, supun la vot procesul verbal al ședinței ordinare a Consiliului Local Reghin din 25 noiembrie 2020. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc, unanimitate. Pentru a intra în ordinea de zi, am să dau cuvântul președintelui de ședință, doamnei consilier Demetre Maria. Vă mulțumesc. Mulțumesc, doamnei secretar. Bună ziua, stimați colegi consilieri, doamnelor și domnilor, domnule primar. Supun la vot ordinea de zi cu completarea punctului suplimentar prezentată de doamna secretar general. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Deci, în unanimitate s-a aprobat ordinea de zi. Vom da citire primului punct de pe ordinea de zi. Da, mă scuzați. Am o rugăminte, având în vedere tragicul eveniment, mă rog, în familia domnului Macșai, fostul coleg nostru consilier, azi a avut înmormântarea, dacă putem ține un moment de refugie. Mulțumesc și eu, domnul consilier. Într-adevăr, a fost oportună intervenția dumneavoastră, așa se cuvine. Domnul profesor Macșai a fost și consilier și a fost profesorul care a făcut multă cinste Reghinului. Dumnezeu să vă bine-ască. Deci vom... Da, poftiți. Dacă îmi permiteți să intervin puțin înainte de a începe ordinea de zi. Da, sigur, spuneți. Stimate domnule primar Endre, stimate doamnă președinte, doamna secretar, colegi consilieri și dragi spectatori care vor urmăriți această transmisiune, înainte de a intra în ordinea de zi și discuțiile în plen, voiam să aduc în vedere puțin un subiect mai sensibil de partea noastră, de data aceasta a grupului PNL, și anume propunerea noastră pentru viceprimar, persoana colegului nostru, Stelian Doru Cătanu. Considerăm că direcția dorită pentru viceprimar în acest moment, cel puțin la nivel speculativ, nu este o direcție care ar fi neapărat în interesul cetățenilor sau în interesul dezvoltării orașului. În primul rând pentru că ar vădi puternic o posibilă dezvoltare a relației de cooperare și randament eficientizat între formațiunile locale PNL Reghin, UDMR Reghin. Considerăm că 8 consilieri PNL
împreună cu consilierul de mere, împreună cu dumneavoastră, domnul primar, și cu un viceprimar liberal, ar ajuta atât la încheiarea unei relații profesionale între cele două formațiuni politice, pe termen lung, cât și la ajutarea orașului, în următorii 4 ani, a ajunge la nivelul orașelor moderne. Să strângem și să aducem fonduri de finanțare, să construim un oraș mai bun, este un cel comun. Mă întorc către dumneavoastră, domnul primar, pentru că cei care ne urmăresc activitatea și cei care ne-au acordat încredere și cei care ne-au votat pentru a reprezenta, au identificat și ei că sunt două grupuri, două nuclee puternice astăzi în Consiliul Local, formate din CEO Consilier PNL și CEO Consilierul DNR. O întrebare cu care sunt confruntat și probabil că și dumneavoastră sau colegii noastre este că de ce nu ne unim forțele? De ce nu ne unim forțele? Pentru că 16 consilieri care împart munca pentru oraș, care investesc în a construi împreună, vor avea rezultate mult mai bune. Prin alegerea unui partener ca PSD și alegerea unui viceprimar din această formațiune, implicit și automat, decideți și mutarea grupului PNL în opoziție. Și trebuie să vă mărturisesc că, deși avem puterea, și avem energia, și avem capacitatea intelectuală să facem opoziție, în zilele moderne, în viața modernă de astăzi, nu mi se par măsuri eficiente. Ne dorim același lucru pentru oraș. Ne dorim dezvoltare. Și dumneavoastră, primar, și grupul PNL, și grupul DNR. Și suntem pregătiți să acționăm împreună. Suntem pregătiți să împărțim munca, să creăm proiecte, să atragem fonduri de investiții și să susținem comunitatea. În încheiere, domn primar, doamna președinte, dragi colegi, vă solicit să susțineți real propunerea PNL pentru viceprimar în persoana Leandru Cătană și dacă acest discurs, care vine din inima mea, sinceritate, nu vă ajută să aveți și asta în vedere, propun să aveți în vedere poate amânarea acestui punct de pe ordinea de zi și reluarea discuțiilor la masa tratativelor în vederea identificării unei soluții maxim eficiente pentru oraș. Domnul primar, a pus cuvântul, vă mulțumesc pentru atenția acordată. Încurajez și colegii, dacă au un punct de vedere pentru ce am expus, să-l aducă în față. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc. Mă scuzați puțin mult. Bună ziua tuturor! Deci, punctul ordinea de zi nu se reamână astăzi. Eu, dacă nu mă înșel și pun un pic memoria la contribuție, dumneavoastră personal ați intrat în opoziție. Absolut din prima zi când s-a făcut investirea, ne-ați boicotat să facem o festivitate frumoasă în Casa de Cultură. Ați cerut să anulăm totul, să mergem în curtea sau în afara, oriunde, în afara instituției. Eu de aici am ales să am înțeles că automat v-ați pus în opoziție. Tot demersul până acum am simțit că sunteți în opoziție. Ați intrat în tranșee și ne-a atacat. Nici o mână nu mi s-a întins până acum, în afară de stimatul domnul Cătană. Apreciez foarte mult gestul, a fost la mine, am discutat. Atât am primit. Niciun alt gest de la dumneavoastră până acum. Deci aștept să intrăm în ordinea de zi. Mulțumesc. Dacă îmi permiteți? Da. Vreau să aveți în vedere și faptul că energia și entuziasmul cu care ne-am implicat în politică, toți fiind noi, poate fi și sigur, așa cum ați spus, a generat și disconfort. Disconfortul nu este unul neapărat ostentativ, ci doar suntem și noi în curba de învățare a unor proceduri care până acum nu am fost confruntat cu ele, dar capacitatea noastră și dedicarea noastră nu trebuie interpretate greșit și anume că am boicotat, chiar deloc.
și atunci vreau să fim conform cu legislația în vigoare. Nu am știut cum se va putea desfășura aici. Am propus, a supus votului așa cum e democratic și am ajuns la o concluzie. La fel și pe celelalte aspecte. Sunt anumite subiecte pe care vom trece prin ele și ne vom familiariza mai mult cu ele și până atunci sper să nu creăm un disconfort încât să fim interpretați ca fiind în opoziție. Nu asta a fost intenția. Sunt Gabriel Conșan, consilierul PNL asta pentru doamna Dene, care data trecută nu mă recunoștea. Sunt fost o candidat la primăria Revin. Domnule primar, personal eu am fost la dumneavoastră, personal v-am felicitat, personal v-am spus că vrem să colaborăm, am fost în biroul dumneavoastră, iar dacă dumneavoastră luați în considerare faptul că noi am propus la momentul acela în care Revin intra în stare de urgență, faptul că am propus să facem un aer liber, mi se pare total greșit abordarea unui primar să se minimalizeze la asemenea măsuri. Mulțumesc. Da, mulțumesc, stimați colegi. Rugămintea de a ne prezenta s-a întâmplat la prima noastră ședință extraordinară care s-a desfășurat pe Zoom. Asta în virtutea faptului că mă tot trezesc citită pe internet. Cred că este corect să abordăm punctul de vedere ascultându-i și pe cei implicați. Da? Prezența sau prezentarea mea ca persoană se impune pentru că ședința este înregistrată. Nu era pe Zoom, unii erau cu mască, unii colegi aveau doar microfonul pornit fără a avea și camera. Îmi cer scuze, nu am venit nici de pe Marte și cunosc, Doamne, îți mulțumesc, acum la 2 luni, de când este în funcția actuală în Consiliul Local, încerc să-i cunosc pe toți și după nume. Mulțumesc mult, permiteți-mi să deschidem ședința. Domnul consilier, da, vă rog. Secundă. Da, vă rog frumos. Mulțumesc. Mulțumesc. Nu vă răpesc mult timp, doamna președinte, să intrăm într-adevăr pe punctele de pe ordinea de zi. Nu vreau să fac polemică și, doamnelor, domnilor colegi, în special cei din PNL, părerea mea este că, indiferent cine va ieși astăzi și va dobândi funcția de viceprimar, noi, Consiliul Local, trebuie să știm, trebuie să cunoaștem și avem atribuțiile noastre pe care trebuie să realizăm în folosul comunității, în folosul orașului nostru. Trebuie să colaborăm cu executivul prin primar, va trebui să colaborăm cu executivul prin viceprimar și cu toate celelalte servicii, astfel încât să ne îndeplinim mandatul și la sfârșitul celor 4 ani, într-adevăr, să ne putem strânge mâna și să ne felicităm reciproc că am reușit să facem ceea ce ne-am propus, ceea ce ne-am dorit și nu mă îndoiesc că acest obiectiv vizează dezvoltarea orașului. Deci, indiferent cine va ieși, să nu luați în nume rău că ar fi fost, cel puțin din partea mea și a colegilor mei, că ar fi fost un vot împotriva uneia sau alta. Așa ne-am gândit sau așa am decis ca să acordăm încredere unei persoane, asta nu împiedică însă să colaborăm și să vedem viitorul nostru împreună. Mai ales că acele proiecte care vizează activitatea Consiliului Local pot fi dezbătute, pot fi constructive și din partea celor care se simt în opoziție. Dar nu neapărat să vă simțiți în opoziție, pentru că acele puncte de vedere care sunt justificate, sunt argumentate, să știți că contribuie la îmbunătățirea calității muncii Consiliului Local. Vă mulțumesc și, doamna președinte, cel puțin din partea mea, puteți începe ședința. Mulțumesc, domnul consilier. Deci, cred că acestea fiind spuse, putem să o luăm cu începutul. Da? Proiect de hotărâre privind alegerea viceprimarului municipiului Revin. Avizul comisiilor, vă rog. Comisia Buget-Finanțe. Comisia Buget-Finanțe. Domnul consilier, avizul comisiilor. Da, numai reflectez un pic ce s-a întâmplat mai înainte. De aceea nu vreau să iau cuvântul. Deci spun că aviz favorabil. Mulțumim, domnul consilier. Am avut emoții. Comisia Juridică. Mulțumesc. Comisia de Urbanism. Mulțumesc. Comisia de Învățământ. Da, mulțumim. Pentru desfășurarea procedurii de vot, am să rog pe doamna secretar general să ne prezinte felul în care vom lucra. Mai întâi, sigur că așteptăm
Mai întâi, sigur că așteptăm propunerile din partea dumneavoastră, după ce veți face propuneri, vom nota în buletinul de vot. Apoi selecționăm 19 exemplare, după care eu voi sta și vă voi mâna fiecare în parte buletinul de vot. Veți intra în cabina de vot, veți vota, după care veți introduce în urnă buletinul de vot. Apoi voi proceda la numărarea voturilor și rezultatul voturilor. Vă mulțumesc! Da, mulțumim mult, doamna secretar general. Așteptăm atunci propunerile pentru funcția de viceprimar. Nu vreau să fac propunerea, întreb doar. Pe buletinul de vot va fi, cum vom vota? Prin X, tăiat, da, nu? Domnul consilier, procedura de vot este exact ca și la ședința anterioară, conform codului administrativ, cu da sau nu. Deci, la fiecare propunere, puneți o singură opțiune, scrieți, da? Ori da, ori nu. M-ați înțeles? Da? Cum ați votat și la... Mulțumesc! Da, dacă mai sunt întrebări. Da, propunerea, vă rog frumos, domnul consilier. Așa cum am spus, propunerea Partidului Național Liberal este Stelian Dolucătan. Da, mulțumesc. Dacă este și altă propunere. Domnul consilier Marian Ovidiu, vă rog. Bună ziua la toată lumea. Propunerea grupului PSD-ALDE este Dragoș Pui Cristian. Da, mulțumesc. Dacă mai există și o a treia propunere? Nu, mulțumesc. Vom primi buletinele de vot și în funcție de procedură vom trece la votul celor două propuneri. Cred că putem... Da, dacă nu aveți nimic împotrivă, putem discuta despre al doilea punct sau punctul suplimentar al ordinii de zi, rectificarea bugetară, dacă este ok pentru dumneavoastră, dacă nu, atunci... Este perfect oricum, cum doriți dumneavoastră. Deci atunci vom lua o pauză de câteva minute ca să se poată multiplica buletinele de vot. Procesul de maghiar, să trec la numărarea voturilor de lista noastră și o să vă comunic rezultatul.
Cât pentru împotrivă și unul este fără nimic, fără da, fără nu, deci nu. Pentru Cui Dragoș, ați notat? Claudia? Da, da. 11 pentru. Una puțin, aveți răbdare. Domnul consilier, atât aveți răbdare. O să și vă vedem. Nu am putut abține asta. Împotrivă. Deci 11 pentru și Deci domnul Cui Dragoș Cristian a întrunit vorumul necesar. Mă scuzați. Domnul consilier Cui Dragoș Cristian a întrunit vorumul necesar și a fost astfel ales în funcția de viceprimar al municipiului Reghin. Vă felicit, domnul consilier. Dacă doriți să luați cuvânt. Domnul viceprimar, vreau să vă felicit. Abia acum începe greul. Vă doresc multă sănătate, putere de lucru. Sunteți un om tânăr, capabil. Aveți 4 ani de experiență de consilier și din administrație, la fel. Așa că la muncă și la cât mai multe rezultate. Mulțumesc mult. Vă mulțumesc, domnul primar. Stimați colegi, o să vreau să fiu cât mai scurt. Timpul dumneavoastră este prețios și nu o să încerc să speculez asupra votului sau să arunc tot felul de criterii subiective asupra unei dintre candidați sau formațiuni sau alianțe. Vă mulțumesc pentru onoarea și responsabilitatea pe care ați dat-o astăzi prin vot. Așa cum foarte bine a precizat domnul primar Greu, de acum începe, vom traversa o perioadă extrem de dificilă, atât din punct de vedere economic, cât și din punctul de vedere al proiectelor, pentru municipiul nostru, iar orașul și cetățenii cred că au nevoie de o majoritate stabilă, matură și responsabilă, care să ducă la bun sfârșit proiectele pe care cu toții sper că ne dorim pentru Reghin. În ceea ce privește afirmațiile de la începutul ședinței, cum că trebuie să ajungem în opoziție unii sau alții, cred că sunt cât se poate de greșite. Cred că noi aici, ca și consilieri locali, trebuie să lăsăm din acest moment politica deoparte, să facem echipă și să îi reprezentăm cât de bine putem pe cei care ne-au dat votul și care și-au pus speranțele în noi. Motiv pentru care vă asigur că ușa mea de viceprimar va fi în permanență deschisă oricăruia dintre colegii consilieri locali și nu doar, ci și cetățenilor municipiului Reghin și sper să veniți și sunt sigur că și domnul primar își dorește acest lucru. Sper să veniți cu cât mai multe propuneri în folosul comunității și pe care să le discutăm și să le implementăm împreună. Vă mulțumesc încă o dată și vă asigur că îmi voi da toată silința să nu dezamăgesc și să reușim să modernizăm orașul cu viteza și cu nu știu, proiectele pe care le așteaptă cetățenii. Vă mulțumesc! Vă doresc succes, stimate colegi. Numai o secundă, dacă am permit, domnul consilier. Am uitat să specific că pentru mine formația PNL va fi un partener și nu o opoziție. Și asta, cel puțin, o să simțiți din partea mea și, dacă se poate, doresc și din partea voastră. Dacă nu, continuăm tot așa. Sunt deschis și vreau să vă întind o mână să facem o echipă. Da, mulțumesc mult, stimați colegi. Chiar dacă în ochii unora sunt profesorul din sistemul comunist, eu totuși, dacă am respectat procedura ședinței,
aș fi foarte fericită. Domnul viceprimar, nu știu, pentru dumneavoastră era acest cau, eu așa știu. Mă rog, vă invit și vă felicit. Mulțumesc mult! Vom continua cu al doilea punct de pe ordinea de zi, cu punctul suplimentar. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului general al Unității Administrativ-Teritoriale Reghin pe anul 2020. Avizul comisiilor, Comisia Buget Finanțe. Aviz favorabil. Mulțumesc, domnul consilier. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Mulțumesc. Comisia de Urbanism. Aviz favorabil. Mulțumesc. Comisia de Învățământ. Aviz favorabil cu discuții interne. Mulțumesc, doamna consilier. Atunci vom trece la discuții. Vă rog să vă înscrieți la cuvânt. După care vom continua procedura de dezbaterea rectificării bugetare. Doamnă președintă, chiar dacă nu mi-ați dat cuvântul, nicio problemă, vreau să felicit pe Pui Dragoș pentru numirea dânsului în calitate de viceprimar. Ne-am terminat cu politica a doua zi după campanie, deci noi am fost și suntem partenerii primăriei, domnule primar, și asta vrem să fim în continuare. Apelați cu încredere de la serviciile noastre și să vedeți că parteneriatul va fi unul fructos pentru noi. Revenind la rectificarea bugetară pe anul 2020, constatând modul în care a fost propusă, respectiv ulterior transmisă, noi, grupul BNR, considerăm o dezapreciere la adresa reghinenilor. Și de ce vă spun asta? În primul rând, pe lângă faptul că nu este prevăzut în dispoziția de primar numărul 1666 din 10/12, privind convocarea Consiliului Local de ședințe extraordinare, deci nu este asigurată nici minima publicitate ordinii de zi. Al doilea, cu toate că nu sunt respectate principiile transparenței decizionale a dezbaterii publice a actelor administrative cu caracter normativ pe o perioadă de 30 de zile, prevăzut la articolul 7, alineatul 1 și 2, din 53 de 2003, totuși înțelegem caracterul de urgență a necesității banilor. Punctul numărul 3. Mi se pare total nelălocului faptul că președintele Comisiei de Buget Finanțe ne convocă pentru ședința de comisie, 22 de ore înainte de ședința Consiliului Local, să ne întâlnim cu 30 de minute înaintea ședinței efective. Da? Deci, mi se pare nou sau de interesul pentru banul public e unul relativ. Da? Deci nu putem să ne întâlnim cu 30 de minute să stabilim bugetul pentru un oraș. Mai departe. Proiectul de hotărâre care se înregistrat sub numărul 172 din 9/12/2020 și are la bază preferate din 10/12/2020. Și aici vă spun grădința cu program prelungit numărul 5 de la Alexandru Ceușanu, Augustin Maior, Petru Maior. Ne întrebăm și noi cum ați făcut rectificările, dacă reporturile de necesitate au fost făcute anterior. Ulterior, scuzați. Mergem mai departe. Proiectul de buget pentru CSM Vârgul Reghin, din punctul nostru de vedere, chiar stilează folosință. Nu are dată, număr de registrare și, mai grav, nu este aprobat de Consiliul de Administrație, Consiliul Director, care este forul de conducere. Dacă mi-aduc aminte, domnule primar, în urma cu o ședință, ați propus că domnul Jigmo să fie președintele clubului. Cred că ar fi recomandat să punem pe domnul Jigmo și pe doamna Nicușanu Ana să reveniți asupra deciziilor, să mergeți spre Consiliul de Administrație la ceea ce sunt și pe palerile lor de activitate. Ca să revin la proiectul de buget al rândul, înaintea aprobării bugetului, trebuie verificată execuția bugetară. Ceea ce știu că nu s-a făcut. S-a făcut verificarea execuției bugetare? Nu s-a făcut. Răspunde. Cine e competent? Bun. Da, răspunsul. Și cel mai mult mă interesează și ne interesează banii care se alocă pentru ce performanțe se alocă. Adică ce urmează, ce ne propunem, ce vrem să facem. Sau vreau să mergem mai departe, exact cum s-a mers în ultimii ani, să fim o oară de cheltuit. Ca să nu mai vorbesc de directorul Clubului Avântul, care destul de bine știm cu toții, v-am informat personal, domnule primar, de faptul că nu dă pe la stadion. Da? Deci cu toții știm că directorul Avântul trece maxim o dată pe săptămână pe la stadion, și asta de ani de zile. Vrem performanță și vrem bani pentru Avântul. Suntem pentru sport. Sunt pentru sport. Clubul Avântul este clubul la care m-am format ca sportiv de la vârsta de 5 ani. Mi-am petrecut mult timp
cadrul clubului, dar odată și odată trebuie să se termine cu asta și haideți să facem lucruri cu profesioniști. Deci, nici nu din inclusă pe ordinea de zi și nerespectându-se principiul transparenței decizionale, propunem amânarea proiectului și aducerea la statul de conformitate prevăzut de lege. Mulțumesc. Da, mulțumesc, domnul consilier. Are cuvântul la secretar general. Da, la câteva dintre aspectele ridicate de către domnul consilier Concean, aș vrea să menționez faptul că raportul de specialitate obligatoriu trebuie să aibă o dată ulterioară, conform procedurii. El trebuie întocmit ulterior înregistrării proiectului de hotărâre de către compartimentul de specialitate pe care secretarul general UAT-ului îl stabilește. Cu privire la transparența decizională, vă rog să citiți legea 273 pe 2006, unde spune în mod categoric, fără a lăsa loc de interpretare, că rectificările bugetare nu se spun transparențe decizionale, ci strict doar aprobarea bugetului local. Deci vă rog, este a doua oară când faceți această mențiune. Haideți să discutăm acest aspect și să clarificăm că, sincer, am obosit. Deci nu sunt secretar general de ieri, nici de astăzi. Aceste acte administrative sunt supuse controlului legalității la prefectura județului Mureș și nu face obiectul transparenței decizionale rectificarea bugetară. Deci vă rog să încetați cu această acuzație, cu această atitudine. Să spuneți că e ilegală că n-a parcurs transparența decizională. Mai mult decât atât, vreau să vă spun că o rectificare bugetară poate să facă obiectul și unei ședințe extraordinare cu regim de dată. Pentru că suntem în luna decembrie și se vor aloca sume de la bugetul de stat care trebuie cuprinse în bugetul local. Nu putem sta pasivi, să nu facem ședință și de asta sunteți consilieri locali, ca să să ne onorați cu prezența la convocarea domnului primar pentru a putea să deservim și să mulțumim tot ceea ce înseamnă cheltuieli publice. Da, sigur, poftiți. Doamna secretar, cu scuzele de rigoare, v-am spus, nu avem experiența necesară. Doamna, dacă ați obosit așa repede, să știți că primăria nu e loc pentru obosiți. Și primăria e loc pentru cei care doresc să facă ceva pentru oraș. Iarăși, trebuie să mă lăsați și să lăsați ironiile, exact ce v-am notat și data trecută, lăsați ironiile pentru alte persoane. Bun. Revenim, vă rog să calculați cele 7 zile, da, impuse de lege. Faceți un calcul dumneavoastră și numărătați. Exact. Și să da, exact. 7 zile de când, domnul consilier Concean? Atâta timp puteți să suplimentare ordinii de zi, facem referire la articolul 135, alineatul 8. Da? Deci nu mergem pe procedura de 7 zile. Și nu vorbim de 7 zile la o ședință extraordinară, domnul consilier. Când vorbim de ședință extraordinară, avem 5 zile, luând în calcul prima zi când se convoacă și în ziua ședinței. Iar la ședința ordinară trebuie 7 zile cu ziua convocării și ziua în care este ședința. Și da, am obosit de unele la afirmația din asta, domnul consilier Concean. Nu ridic tonul, iar din vocea mea și este timpul meu vocal. Mulțumesc. Stimați colegi consilieri, dacă doriți să mai luați cuvântul, da, domnul consilier Nădeandraș. Mulțumesc frumos. Trebuie să răspund, pentru că am fost nominalizat de colegul consilier. Vreau să întreb, nu numai pe dumneavoastră, domnule Concean Gabriel, ci pe toți membrii acestei comisii de buget finanțe. Am purtat o corespondență online luni, da? Ne-am căzut de acord ca să ținem ședința, datorită unui singur punct, să ținem ședința de comisie înaintea ședinței, da? A venit acest punct, rectificarea. V-am trimis tot așa, prin corespondență electronică, doriți
Să avem întâlnire sau este de ajuns să discutăm? Puteți să repetați ce ați răspuns. Da, ați fost de acord cu toții. Una la mână, a doua la mână. Un material se studiază și în comisia de respectivă, eventual, se discută după ce a fost studiat. Așa este normal. Am înțeles în prima ședință, la prima rectificare, că mai aveți probleme de ordin financiar, discutați cu doamna Mare și am înțeles. Am înțeles și acum. V-am întrebat înainte de ședință. Abținerea, după părerea mea, este valabilă atunci când ai o incompatibilitate sau un interes personal și așa mai departe. Un consilier, dacă și-a asumat responsabilitatea de a fi consilier, este sau pentru sau împotriva unui punct de pe ordinea de zi. În cazul de față v-am spus, oricând vă stau la dispoziție, dar să spuneți, dacă doriți, motivul abținerii, să putem discuta în ședințe pe comisie. Fac ceea ce vă rog și acum, de acum încolo, să procedăm la fel. Mulțumesc. Da, mulțumesc, domnul consilier. Poftiți. Vă dau dumneavoastră să semnați dumneavoastră pentru asta. Nedatate, nesemnate, nimic absolut realizat în noastră Comisia de Buget, Finanțe și Transmitere. Verificați. Ăsta e bugetul și dacă Dreptate, da, deci dată pentru rectificare. Neînregistrat, nimic absolut. Dacă în legătură cu rectificarea bugetară mai dorește cineva să adreseze întrebări, am să o rog pe doamna Mariș Angela să ne prezinte în câteva cuvinte criteriile pe baza cărora a întocmit acest proiect de rectificare bugetară. Mulțumesc. O să le iau pe rând. Deci, referitor la data, raportul de specialitate s-a întocmit în data de 10. Eu în data de 9 am primit nota de la colega mea ca să propunem rectificare. Țineți microfonul. Nu aveam cum mai repede să fac rectificarea, pentru că în acea dată am primit de la instituția prefectului mail prin care ne-au informat că în baza hotărârii Guvernului 1044 din 4 decembrie s-au alocat sume mai multor unități administrativ-teritoriale, dintre care și municipiului Reading. În data de 10 am primit și de la Finanțe Mureș același lucru, informare privind alocarea sumelor. Este urgent să facem această ședință pentru că această sumă care s-a alocat municipiului Reading trebuie cuprinsă urgent în buget. După aceea vom solicita să ne alimenteze contul cu această sumă și ulterior putem face plăți după ce bugetul se încarcă în programul informatic și devine valid și acceptat în programul pe țară al bugetului național. Având în vedere că se apropie sărbătorile și nu mai avem timpul suficient să facem plăți din această sumă, de aceea este mai urgentă aprobarea acestei rectificări. Referitor la acel proiect de buget al Clubului Avântul, care l-am anexat raportului, este extras din dosarul de buget prezentat de Clubul Avântul la începutul anului. Atunci am solicitat, cum solicit de fiecare dată la toate instituțiile să-și prezinte necesarul de buget, iar din acea sumă care au cerut-o ei, deci face parte din dosarul clubului care l-au adus atunci. Din acea sumă, pe rând, în cursul anului, le-am aprobat o parte din sumă. După cum se vede, nici acum n-am aprobat sau n-am solicitat să aprobați întreaga sumă pe care o solicitat-o Clubul Avântul. De aceea este nedatată că face parte din acel dosar. La alte rectificări, la fel am pus acel proiect de buget pentru a se vedea ce cheltuieli face Clubul Avântul în cursul anului și, în cazul de față, este nevoie de 100.000 să suplimentăm pentru indemnizațiile jucătorilor, pentru ambulanță, pentru transport și pentru teste COVID, pentru că sunt și jucători care au fost cu COVID. Pentru asta ne-au mai solicitat ultima sumă să le alocăm. Pentru acest an. Oricum, până la totalul sumei de la început solicitate, nu se aprobă întreaga sumă.
N-am cuprins în rectificare întreaga sumă. Mulțumim mult, doamna Mariș. Dacă nu mai sunt alte întrebări, atunci vom trece la votarea celor două capitole de venituri și cheltuieli. La capitolul venituri, secțiunea de funcționare, cine este pentru? Mulțumesc. Împotriva? Abțineri? Ați reușit să notați? Da, mulțumesc. Secțiunea de dezvoltare, cine este pentru? Mulțumesc. Împotriva? Abțineri? Mulțumesc. La capitolul cheltuieli, autorități publice, cine este pentru? Mulțumesc. Împotriva? Abțineri? Am înțeles, domnul Moldovan, vă abțineți, da? Da. Da, mulțumesc. Alte servicii publice generale, cine este pentru? Împotriva? Abțineri? Mulțumesc. Tranzacții privind datoria publică, cine este pentru? Mulțumesc. Împotriva? Abțineri? Da, mulțumesc. Capitolul învățământ, cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă. Abțineri. Mulțumesc. Capitolul sănătate. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă. Abțineri. Mulțumesc. Capitolul cultură, recreere, religie, sport. Cine este pentru? Împotrivă. Abțineri. Mulțumesc. Capitolul asistența socială. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă. Abțineri. Mulțumesc. Capitolul locuințe, servicii și dezvoltare publică. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă. Abțineri. Mulțumesc. Capitolul mediu și apă. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă. Abțineri. Capitolul transport. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă. Abțineri. Mulțumesc. Bugetul de venituri proprii și subvenții. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă. Abțineri. Mulțumesc. Și acum vom vota bugetul în totalitate. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă. Abțineri. Mulțumesc. Fiind epuizate punctele de pe ordinea de zi și fiind vorba de o ședință extraordinară, teoretic nu are punctul de diverse, vă mulțumesc pentru prezență și vă doresc o după masă frumoasă. La revedere!